Na, sănătate, domnule, în transmisiune meteo de la Timișoara, boosterul. A început pe la 11, 10 jumate și apoi de atunci bagă una într-una. Nu știu, cred că se vede încet să mă mișc încet să se vadă, în fața blocului. Și că ăsta e numai începutul la minunăție. Să vedem așa, să filmez așa cu piciorul. Uite cât e. Deci ei deja, asta e să bag eu palma, să vedem dacă bag palma. Toată mâna mi intră. Toată mâna mi intră. E bun. Deja Nentu Trabi în stadiu de înzăpezire. Cu ăsta la alt am fost prin oraș, că am fost la ceva cumpărături. Acum mai curățat de zăpadă, că am fost în parcare la un supermarket de aia acoperită și s-a mai topit. Dar dacă ține așa, va fi exact ca și anul trecut. Când o nins tot weekendul. Tot weekendul o nins. Da, păi de aia iarnă, să ningă. Nu? Da. Ce să vă zic? Merry Christmas! Și dacă veniți la Timișoara, aveți cauciucuri și lanțuri. Pa!